la CCC. Mii de produse de la Genisei, Bistran, Dilasot, Fitino Rossi, Batura, CDG, mai ieftine chiar și la jumătate. Cumpără acum în magazinele CCC, aplicații și pe ctc.eu. Există ceva la fel de ușor care să ne aducă un zâmbet atunci când suntem împreună? Cremă ușoară de lapte cu o picătură de miere învelită în 2 felii de pandispan de fost. Tineri felie de lapte, unde se simplu într-un zâmbet de larg. Când toți pasă cu toate, ficatul duce tot greul. Iar și atunci când te distrezi, ficatul se resimte. Când ești ocupat, ficatul tău e și mai ocupat. Având peste 500 de funcții, Hepatoprotect Forte cu silimarină susține sănătatea ficatului, protejându-l de toxine. Hepatoprotect Regenerator Forte, cu doza maximă de fosfolipide, contribuie la o mai bună funcționare a ficatului pentru mai multă energie. Ajută ficatul cu formula Hepatoprotect potrivită. Acestea sunt suplimente alimentare. Știți cu atenție prospectul. E timpul pentru un sezon proaspăt. Între 20 și 24 decembrie, la Metro găsești antricot de vită de dosat, origine Europa, la doar 47,99 lei per kilogram. Metro, succesul tău e afacerea noastră. Când te pare cât contează pe Tantum Verde Pastile. Cu dubla acțiune împotriva durerii, Tantum Verde Pastile calmează durerea în gât și reduce inflamația cauza durerii. Tantum Verde. Doamnelor și domnilor, bună seara! Iată care sunt pe scurt câteva dintre subiectele cu care vă aștept la ora 17. Accident grav la intrarea în pasajul Unirii, un autocar plin de pasageri din Grecia venit la noi de sărbători a rupt limitatorul de înălțime și a fost distrus pe jumătate. Un om a murit, altul este intubat în stare critică la spital și 20 sunt răniți. Vorbim despre